Rămâi aici, rămâi aici. Uite mai în stânga mea. Aici. Rămâi aici. E pânăgios, e? Nu, doar că sunt. Uite mai că... Rămâi sus. Aici. Rămâi sus cu ulița. Stați cu mine și stați cu mine, că nu vă merge. Vă dă tata drumul, arătește. Rămâi acolo ușurel, Vivi. Rămâi acolo ușurel. Așa, bravo. Gata, că e obosit, nu mai. Iau. Nu, e obosit, e dat apă tău. E de-al nostru. E de-al lui Năstase. Tată. Așa, tată. Dă cotorul la mine, iau eu cotorul, am eu cotorul. Să pun gura, e pe gura. Ușor. Ușor.